Valițicu, capitanul Lupilor Galbeni, a fost rezervă în partida din Elveția și România, bifând prima convocare la Naționala Mare. Selecționerul Edi Iordănescu l-a chemat la prima reprezentativă a României pentru partida cu Elveția din preliminările pentru campionatul european din 2024. Fundașul Petrolului mai fusese selecționat până acum la naționalele Under-19 și Under-21 ale României. Fotbalistul ploieștean se afla în cantonament cu Naționala României U21, fiind convocat de selecționerul Emil Săndoi pentru campionatul european de tineret. România a reușit o remiză miraculoasă contra Elveției, scor 2-2, în preliminările pentru campionatul european din 2024. Jucătorii lui Murat Iachin au avut meciul în mână până în minutul 89, însă Valentin Mihăilă a fost ca un erou pentru tricolori și a reușit să marcheze 2 goluri în decurs de 3 minute. Românii se întorc din Elveția cu 1 punct și își păstrează șansa pentru o calificare la campionatul european din 2024, care se va desfășura în Germania.